Ai visat foc? Poate ardea o casă. Sau poate era o flacără mică, dar prea aproape de tine. În vis, focul nu înseamnă doar pericol. E un semnal, o emoție puternică care a stat în tine și acum arde. Poate e furie, ceva ce a înghițit prea mult timp, o nedreptate, o frustrare, un destul pe care nu l-ai spus. Poate e dorință, o pasiune pe care o simți, dar nu știi dacă ai voie să o lași liberă. Sau poate e frică, frica de a pierde ceva important, o relație care se stinge, o parte din tine care vrea altceva. Dacă în vis focul te atingea, poate că simți că ceva te consumă deja. Dacă doar priveai flăcările, poate ești martorul unei schimbări pe care nu o poți opri. Focul arde, distruge, dar focul și curăță. După el rămâne scrum, dar și spațiu pentru altceva. Așa că întreabă-te, ce parte din tine arde acum? Ce ai ținut în tine prea mult și a început să iasă la suprafață? Ce e timpul să lași să ardă ca să poți construi din nou? Lasă-ne în comentarii visul tău, iar cel cu cele mai multe like-uri va fi analizat în următorul video.